În ciuda percepției generale, societatea românească nu este una tolerantă. Traumele, fricile și suspiciunile din perioada comunistă încă îi fac pe oameni să nu știe să audă, să asculte, să comunice. Societatea este marcată de clivaje sociale, culturale și politice. Stereotipurile și etichetarea celor diferiți, a minorităților de orice fel, funcționează în continuare și se manifestă atât în viața reală cât și în mediul online. Drepturile familiilor monoparentale, ale cuplurilor necăsătorite sau fără copii, ale comunității LGBTQ sau ale confesiunilor religioase minoritare, dreptul la adopții și la avort sunt percepute în numeroase cazuri drept un atac la identitate. Multiplele fațete ale identității rămân astfel un teritoriu necunoscut și periculos pentru mulți români, iar ingredientele nefamiliare sunt încă greu de acceptat. În concluzie apare întrebarea: dacă identitatea este ca o salată de fructe, cum adăugăm ingredientul toleranță pentru a lega toate gusturile? Suntem un grup de cercetători de la Facultatea de Științe Politice a Universității din București, interesați de viața politică internă a României, dar și de contextul european și internațional. Am pornit cu un studiu de caz despre Coaliția pentru Familie, care actualmente promovează în spațiul public un discurs extrem de agresiv și creează atitudini și potențiale politici care pun în pericol drepturile tuturor celor care sunt altfel. Am discutat rezultatele sondajului cu un grup de profesioniști din diferite domenii și așa a apărut metafora identității ca o salată de fructe cu arome și fibre diferite. Wir wissen, dass das keine einfache Aufgabe ist, aber wir hoffen, dass wir im Rahmen von Freiraum gemeinsam Strategien entwickeln können und dass wir mit diesen Strategien auch Brücken bauen können, um die Filterblasen zu überbrücken. Ne dorim și programe de tip grassroots, educaționale și media, prin care să creștem empatia socială. Wir erhoffen uns Rezepte, um die Toleranz zu steigern und das Verständnis und die Akzeptanz für die individuellen und die kollektiven Rechte zu steigern. Und wir wollen zeigen, wie wohlschmeckend und gesund so ein Fruchtsalat sein kann, wenn er die verschiedenen Texturen und Geschmäcker zusammenbringt und eigentlich erst dann ein richtiges Gericht wird. Și să facem salata noastră de fructe at the top of the menu.